Autodema Premium Cars. Charlie's Pub. Alma Dulce. Deserturi rafinate pentru evenimente de bun gust. Zaza Resto Pub. Spontan cu Brian Podcast. Bine ați venit la un nou episod de podcast Spontan cu Brian. Astăzi o am lângă mine pe o mare doamnă a folclorului din Banat și o doamnă profesoară, să zicem așa, care a scos multe talente și a îndrumat multe talente. Bine ați venit, doamna Carmen. Bine v-am găsit și mă bucur mult pentru invitația făcută. Mulțumesc și eu. Așa, să discutăm așa ca într-o după masă. Da. Multă lume cred că nu știe copilăria dumneavoastră. Unde v-ați născut? Cum ați copilărit? Cum a fost copilăria? Eu cred că majoritatea știu. Da, m-am născut în orașul Lipova, în județul Arad, care atunci era zona de interferență, adică tot până dincolo de Mureș, era tot zona Banatului, era Banat. În primele clase, întâia și a doua, primare, le-am făcut la școala gimnazială de la Lipova, după care am plecat la Arad, la liceul de muzică. Se numea pe atunci, liceul de muzică, da. De ce am plecat la Arad? Pentru că părinții mei și-au dat seama, mai mult mama mea, că am aptitudini muzicale. De ce? Mergeam cu ei la fiecare eveniment, cum se făcea atunci, eu nu lipseam de lângă scenă. Eu numai lângă scenă și lângă muzicanți eram. Ei, la una dintre nunțile de la noi, de la Lipova, era în mare vogă pe atunci doamna Rodica Dima, eram eu mică, îți dai seama, aveam 7-8 ani, cânta la acea nuntă și m-am dus lângă ea acolo, eu vreau să cânt, cum te cheamă pe tine, așa, foarte dezghețată am fost de mică, nu eram rușinoasă deloc. S-a uitat femeia la mine, zice, păi cântăm ceva. Și eu știu ce am început eu să-i cânt acolo, ce știam și eu. S-a uitat așa la mine, o chemat-o pe maică mea, zice, fata asta chiar are talent, de ce nu vă gândiți să o dați la un liceu de specialitate, să nu se știe niciodată, e păcat să piardă, eu știu, aici, la Lipova, sau tatăl meu, fiind contabil la ape minerale la Lipova, vroia să-l urmez, adică vroia să devin contabilă, eu nicio treabă n-aveam cu matematica și cu astea. Așa, și, mă rog, a vorbit și cu și cu tatăl meu și nu prea au fost de acord, dar zice, veniți cu ea la Timișoara și eu vă duc la liceu. Eram în clasa a doua la vremea respectivă. Maica mea, atât eu trebuit. O urcat în tren, că așa mergeau cu trenul, m-a luat de mânuță, hai să mergem. Am venit la doamna Rodica acasă, dumneaei au venit cu mine la liceu de muzică să mă asculte. Nu mai erau locuri la liceu de muzică din Timișoara decât clasele mai mari, harfă și mai știu ce instrument era liber, adică locuri libere. Și atunci au zis, ok, dacă nu, mergeți la liceul de muzică din Arad. Când am terminat clasa a doua, s-au dat niște probe, ne-am dus la Arad, la liceul de muzică. Bineînțeles că am intrat cu brio acolo și am activat până în clasa a 7-a, când s-a desfințat liceul de muzică din Arad. Și câțiva dintre colegii mei, vreo 7-8, n-am vrut să părăsim liceul, așa, și atunci am venit la Timișoara și am dat probă la liceul de artă, pe vremea aceea, azi Colegiul Național de Artă din Timișoara. Am intrat, am făcut percuție până în clasa 8-a și dintre a 9 am intrat la canto. Și cam ăsta a fost parcursul meu de început. Am început cu concursuri de mică, în clasa 11-a deja luam trofeul Floarea din grădină și am devenit așa vedeta școlii un pic. Am vrut să vă întreb dacă, nu știu, în familie ați avut pe cineva nu mama, muzica sau... nici tata, bunicul meu, din partea tatălui, a fost preot și îți dai seama că fiind preot, eu jumătate de origine sunt basarabeancă. Din Basarabia, tatăl meu. Ei, când s-au refugiat, în 44 i-au adus aici și bunicul meu a prins
la Miniș, lângă Lipova, nu departe, post de preot acolo. Deci avea aptitudini din partea lui, le am eu, și o mătușă de-a mea din partea mamei cânta foarte, foarte frumos. Și cred că pe ea o moștenesc. Doinea, dar talent nativ, pur și simplu așa. Cânta pe la petreceri, nu a lăsat-o soțul să cânte. Știi cum era pe vremuri, ce solistele nu știu cum. Dar pe ea o moștenesc și din partea tatălui meu. Și referitor la concursuri care ați participat când erați copilă, ați trecut toate cu brio sau ați întâmpinat uși închise? Sau Niciodată. Să nu? Tot timpul? Eu unde m-am dus? Locul 1, maxim locul 2. Da, deci luam pentru că probabil că aveam ceva și oamenii de specialitate m-au apreciat. Niciodată n-am simțit că am fost respinsă sau... uite că dacă mă gândesc bine, la un festival eram în clasa tot a 11-a, la Cântec Nou în Mehedinți. Eram foarte mulți concurenți. 78 se ținea în 2 zile concursul. Acolo am luat locul 2. Dar înainte cu un an am luat preselecția, dar n-am luat nimica. Pentru că, mă rog, e altceva mai mult de spus. Dar așa, nu, n-am întâmpinat nicio problemă. De ce spuneți? De ce? Ce puteți să-mi spuneți ca să fie așa ceva exclusiv? Nu pot să spun nimic. Nu dați numele. Nu. Nu puteți, țineți acolo secret. Bun. Da. Și după aia dar am vrut să vă întreb de ce muzică populară și nu altceva? Nu știu. Așa m-am născut. Că era și muzică ușoară, nu? Era, dar probabil nu m-a atras cu nimic. Cu asta m-am trezit, cu muzică populară. Cântam și la grădini, jucam, eram mare dansatoare, ce crezi? Asta a fost să fie, am terminat la liceu de muzică aici la Timișoara, nu era canto popular la acea vreme, era numai canto clasic, am terminat canto clasic. Ce înseamnă? Că eu nu știu, că nu sunt în domeniu. Nu? Muzică clasică, de operă. Eu asta am făcut în liceu. M-am pregătit, nu erau arii de operă, liduri, mă rog, pe lângă solfegii, dicteu, se făcea școală la liceu de muzică, credeți-mă. Am dat la conservator la Iași, n-am intrat anul ăla și nici n-am mai dat după aceea. După aceea m-am gândit să făceau 6 ani canto. Zic, plec de aici în 6 ani, deja început lumea așa să mă cunoască din liceu, luând și Floarea din grădină și multe concursuri și am mai cântat alături de, pe vremea aia, de ansamblu Banatul, era Mariana Drăghicescu. Țin minte că am avut un spectacol în Parcul Rozelor, cred că era în clasa 9-a, și am cântat un duet cu dumneaei într-un mare spectacol și cu Alex, cu băiatul ei. Cu ea am făcut duet, după aceea am cântat o piesă și cu Alex. Cânta și Alex pe vremea aceea. Și asta mă gândeam. Zic, acum mă știe lumea unde mă iau să plec la ea 6 ani să fac, oricum nu-mi doream să fac canto clasic de performanță. Ce însemna 6 ani? Ce făceați? Nu știu cum. Ce făceam? Eram la facultate și trebuia să stau la Iași ca să termin canto clasic, iar canto clasic e foarte greu să ajungi un solist de talie națională, mondială, trebuie să fii foarte, foarte, foarte bun, plus de asta că nu toți au șansa. Puteam să mă reîntorc, să fiu coristă la filarmonică sau la operă, sau profesor de muzică, altceva n-aveam ce să fac. Și când ați început să vă axați pe partea asta de nunți, de populară, să vă faceți... Populară am cântat dintotdeauna. Ei, cu nunțile am început-o destul de devreme. Nu știu, chiar era în clasa 7-a, 8-a. Era Luță Popovici, Iancu Popovici era cu 2 ani mai mare ca mine, Anicuța era mai mică ca mine și tanti Măriuța Mica, cum îi spun eu, ne-au luat pe la niște nunți pe aici, prin oraș. Bine, Luța era cu ministerul, cu trupa, dar noi eram mici, ce-i fi cântat eu acolo, un program. Astea n-au fost, asta a fost așa de început. Ei, după aceea am prima mea nuntă, până nu m-am căsătorit, cred că aveam vreo 17-18 ani, direct în Caraș, cu Nicoară, eu și nașa lor, și atunci au zis, vii cu mine la nuntă la Cănișa. Parcă acum mă văd.
Și ne-am dus, imediat am făcut diferența din ele, aceea pot să zic că a fost prima nuntă așa cântată, luată de mine și de Petrică, care m-a luat la anunț. Am cântat o perioadă cu ei, după aceea, înainte de căsătorie, din 88 până în 90, am cântat 2 ani cu trupa lui Nealuță, cu Nicu Anghel Ministeru, care pot să zic că a fost o școală pentru mine, mă forjau, nu așa. Dar și eu am fost foarte receptivă. Am învățat, mi-am făcut repertoriu, nu neapărat al meu de prima dată, dar după aceea am început să fac piese. După ce m-am căsătorit cu soțul meu, ne-am format trupa noastră, cu Marius Cârnu, care e și nașul nostru, cu Dean Galetin, care o cânta 6 ani cu mine în trupă, până nu s-o căsătorit. Cum l-ați cunoscut pe soțul? Că deja tot derulați cu soțul. Cum l-ați cunoscut? Cum l-am cunoscut? L-am cunoscut tot așa, vreo 18 ani, fiind deja angajată a ansamblului Banatu și a început lumea să mă știe că nu erau atâția soliști. Este o fată la Timișoara, cântă faină, e tânără, e frumoasă, nu știu ce, la o rugă la Brebu. Și m-au pus oamenii separat, cum să face și acum. Și Sorin cânta acolo cu alți băieți, dar nu el m-a pus Sorin, un muzicant din Caransebeș. Vrei să vii la rugă? Eu știu cât mi-or fi dat acolo. Și acolo l-am întâlnit prima dată. După aceea, nu știu, soarta au făcut să ne mai întâlnim ocazional, așa. Mă puneau pe mine separat, pe el separat, cu trupa lui, nu știu, al lui Ministeru, al lui Olani, al lui Florești, foarte mult. Am colaborat cu Nana Florea și cu ei la începuturile noastre, până ne-am făcut noi trupa noastră. El făcând armata în Timișoara, aici, ne întâlneam foarte des. Și uite, azi ne-am întâlnit, mâine ne-am întâlnit, ba la o cafea, ba la o cântare și s-a înfiripat ceva între noi și așa ne-am mutat împreună și... Și după aia ați început și împreună să colaborați la Sigur evenimente? Că da, numai cu el, normal. Și cu băieții din trupe. Da. Care a fost, nu știu, vă amintiți formația cea mai de bază pe vremea aceea, la începuturi? Când ați început cu soțul? Ce formație, care variantă a fost? Păi asta au fost Marius Cârnu cu Sorin, suflători, Deian cu acordeonul și Vasa Iovanovici Corga. Asta era trupa noastră și eu n-aveam solist, al doilea cu mine. Cred că 25 de ani am cântat singură. Că nu, doamnă, dacă sunteți dumneavoastră, ne ajunge. Și nunți grele, crede-mă, nu ca acum, mai ales în Caraș, plecam de la una, veneam la alta, nu mai ajungeam. Plus cu școala, când veneam oboseală, după 2 ani a venit și copilul. Greu, că nu prea au crescut cu noi dacă am tot fost pe drumuri, dar așa am reușit să le îmbinăm pe toate. Asta a fost prima trupă. 6 ani am fost împreună în formula asta. După aceea de ani s-a căsătorit cu Andrei, era normal că își face trupă cu soția lui și s-au mai perindat câțiva. Bun, am găsit aici, căutând pe internet, am găsit niște articole din 92. Da, le scos de la arhivă acum. De la arhivă. De la naftalină. Căminele culturale. Vă mai amintiți de evenimentul ăsta din 1992? Nu, ce? De unde? Ce era acolo? Ceva, cei 9 soliști care au cântat la Nischidorf. Vasile Conia, Elena Jurgescu, Tiberiu Cea, Carmen Popovici, Laza Knežević, Marius Cârnu și Sorin Dâmbravă. Ceva eveniment cu renovatul căminelor. Probabil că o fi fost un eveniment de caritate, că facem și din astea destule. Din banii încasați se vor cumpăra câteva obiecte stricte necesare pentru dotarea căminului. Sigur, a fi fost un eveniment caritabil. Am fost acolo și au scris oamenii că așa. Da, dacă îți arăt câte articole am acasă de începuturile mele, primul meu afiș, primele poze de la casete, cum era atunci, după aia de la CD-uri. În ce an ați făcut primele casete? În 91, primul CD-ul. Casetă, de fapt. Cum era? Da. Cine v-a făcut piesele atunci, pe vremea aceea? Să știi că eu mi le-am făcut, n-aveam atunci pe nimeni. De ce? Pentru că nu erau atât de cântate toate piesele, mai aveam de unde să aleg și căutând așa piese instrumentale, Sorin mai știa și el, Vasa era foarte
foarte calculat, așa, căuta, uite, piesa asta nu-i cântată, asta e de Banatul de Pustă, aia e de Banatul de Munte, așa, și cu textele, nu erau chiar toate a mele, mai cântam și de la alții, după aceea am văzut că nu-i bine, trebuie să îți faci repertoriul tău, ca și solist. Ți-am spus, piesele le mai găseam. După aceea, odată cu evoluția asta, am început să creez, că eu le fac și elevilor mei piese și nu numai populare, mai facem și o petrecere, ca asta să ce să facem. Când ați început să predați canto? În 1990. Până în 1990, din 1985, am fost angajată a ansamblului profesionist Banatul, în funcția de solist vocal, iar la 90, după Revoluție, eram ca incert, așa, că se desfințează, că nu, fiind un post liber aici la Școala de Arte, doamna Ana ieșise la pensie și m-a sunat domn director Cipu, era pe vremea aia, Carmen, vrei să vii la Școala de Arte? Deja și stăteam cu Sorin, mă zic, da, vin, să încerc. Nu știu, dacă îmi place sau nu îmi place, mă descurc, nu mă descurc. Deci, pe 1 octombrie 1990 am venit la școală. Deci, cu transfer, nu se desfințase ansamblul Banat, am zis eu, m-am căsătorit, nici nu se mai făceau, nu mai pot să plec în turnee, să plec de acasă, atâta. Pe Sorin, imediat când au venit în Timișoara, l-au cooptat cei de la ansamblu Timișu, l-au și angajat atunci, pentru că e valoare și până în ziua de astăzi și el la Timișu, este și eu la școală și nu știu când au trecut 35 de ani anul ăsta de când predau. Mi-am dat seama că îmi place ceea ce fac, tot timpul sunt la curent cu tot ce apare, pentru că vreau, nu vreau, trebuie să învăț și eu cu cei tineri, vocalize în fiecare zi, îmi place nici nu știu când au trecut ani. Dacă puteți să dați un nume care, nu știu, un elev sau o elevă care a ajuns și a ținut cont de sfaturile dumneavoastră. Doamne, dar toate... Cea mai. No, păi nu știu, cea mai, că care toate... a ajuns cea mai... Toate, o grămadă, Zdana Gruiescu, Otilia Duma, Dan Necșa a fost prima mea generație, dar abia ultimul an, Cornelia Lupulescu. Ce să vă spun, fetele astea tinere, am văzut că ai avut asta mai noi, cu Denisa Țani, sunt foarte mulți, nu vreau să supere careva dacă văd, mai ales fetele astea care au și concursuri, nu știu, Roberta Selagea, Roxana Goia, acum am un băiat, David Crișan, fenomenal, deci un talent înnăscut, Dorinel Gavriluț, deci foarte mulți am. Cum au și evoluat generațiile acestea, nu știu, ați observat ceva schimbare în bine sau față de anii 90, de cei de atunci? Nu neapărat, adică toți își fac treaba, cei care vor să-și facă treaba, și înțeleg ceea ce le spun și după ce pleacă de la mine, asta depinde de ei. Dacă mai vor să continue, altele s-au căsătorit foarte păcat talentate sau să însoară, nu-i mai lasă soțul, soția, știi? Gelozia sau pur și simplu nu mai. Și acum vin și le pare rău. Că, de ce n-am ascultat? Nu putem veni. Păi nu mai puteți veni acum, că gata, anii trecuți. În ce constă mai exact pregătirea care le oferiți? Le dați și sfaturi și din experiența dumneavoastră și Corect. Secrete de genul ăsta? Le mai dau și secrete, ce-ți facă, doar nu le explic. Cei care pricep. În primul rând, noi nu facem decât de la 14 ani. Așa se face în toată țara asta. De ce? Pentru că vocea încă nu-i dezvoltată și nici intelectul nu-i dezvoltat. Fiind foarte mici, nu înțeleg tehnica asta vocală sau ce încerc eu să le spun, înțelegi? Cu respirație, cum să ducă sunetul în față, cum să aibă atitudine, mișcare scenică, eleganță, nu știu să spun, toate trebuie să le aibă, da. Și le împărtășesc și lucrez mult la asta. Nu intervin în stilul lor. Dacă îl văd că are un stil, nu pot să impun eu cânți ca mine, nu. Tu cânți așa, dar să cânți corect ceea ce cânți. Și în momentul când au și talent, să nasc și cu un talent, măcar 50%, sau nu mai vorbim de ăștia nativi, că ăștia chiar n-au nevoie de nicio școală adică au nevoie de o respirație bună, de o frazare bună,
atunci se completează munca. Talentul cu munca dă o rețetă de succes. Bun, și am avut și invitați și invitate care s-au plâns că sunt profesoare sau doamne profesoare, să zicem așa, de canto, care poate n-au nicio legătură cu muzica. Sau... Da. De ce? Cum vedeți chestia asta? Adică... Nu știu, mă abțin, pentru că nu îs profesoare de canto, dar stai să ne înțelegem. Canto popular e una, canto clasic e alta. Vocalizele sunt aceleași, cu toate că eu, la clasă, mi-am format un alt stil. Nu fac vocaliza, să-ți dau un exemplu simplu, la final. Le spun, ții acolo sunetul în față să fie și după aceea facem vibrato, că de-aia e canto popular. Și am creat eu niște vocalize cu mici fraze, floare mândră sau bage dragă sau ceva și cântăm pe astea, adică și cele care nu sunt interprete de muzică populară, profesoarele, și nu știu să cânte chiar corect, nu, ce să învețe copilul ăla? Ce să învețe? Da, faci vocalize cu el, dar vine partea a doua, când trebuie să-i dai piese. Majoritatea soliștilor ăștia, interpreții mai tineri, au probleme cu lălăitul, da? Nu pot să cânte ordeleană românească. Tot le spun, mă lasă țigăniile țigănii. Când cânti românește sau la un spectacol sau într-un pe acolo, trebuie să meargă tot și florile și din gât, nu faci cu gura, faci din gât, faci tot ce e nevoie ca să fie corect. Dacă nu, cântați cum vreți. Dacă nu le explică nimeni bine, ei n-au. Păi, dacă... Nu mai vreau să zic mare lucru, la licee, de specialitate. Sunt profesori care nici măcar nu-s de canto, n-au ce să le învețe. Și atunci îi obligă trebuie să cânți doina aia. Păi stai un pic, nu poate să cânte copilul doina, el nu poate să cânte 2 strofe dintr-o piesă, corect? Doina nu poate să cânte oricine. Cu doina trebuie să te naști, să ai melismele naturale în glas, să ai tot ce străbă de la Doamne, Doamne. Altfel nu se simte nimic. Ei, că îi mai arăți, nu-i bine acolo, nu faci terminația, vezi că florile alea trebuie făcute. Da, ăsta e stilul meu de lucru și de aia văd că nu dau greș, că să înghesuie copiii la mine. Fără lipsă de modestie acum. Da, și toți cei care au trecut în mâna mea știu că au sunt mulți. soliști de scenă, soliști de restaurante, care nu interesează concursuri alea, să aibă evenimente, știi? Ei, în momentul când îmbini toate acestea, când ești pe scenă, trebuie să știi ce cânti, cum apari în fața publicului și la o nuntă e altceva, acolo ești mai destins, mai pătimaș, mai... știi? Aia e foarte greu, aia care îmbină toate astea, aia sunt artiști deja, nu mai soliști vocali. Când și aleg cariera, ce sfaturi le dați în sensul acesta? Că vedeți că va interveni și manelele pe parcurs, în anii 90 erau rumbe. Acum ce să spun, că și eu când manele pe bune, hai să nu fim ipocriți, adică cine nu din proprie inițiativă, dar dacă dimineața vine, Doamne, bine, din astea cunoscute sau ne faceți 2-3, vă fac. Na, asta e. Dar la școală nici într-un caz. Nu se studiază la noi decât muzică folclor autentic. Că vreți voi să mai învățați ascultări alea, e problema voastră. Eu nu zic că nu vă arăt, dar mergem de ascultarea normală de la sârbi sau influențe sârbești. Da, ai muzică de petrecere, nu-i chiar așa, pentru că la noi, având influențele sârbești, așa cum cei din sudul țării au influențele, eu știu, de dincolo, și la noi se reflectă asta în piese și chiar sunt frumoase. Sunt frumoase, sunt melodioase, și în ziua de azi chiar sună bine. Dar, ți-am spus, de la început, când vii la școală la mine, începem cu piese ușoare, cu folclor autentic. Trebuie să știi că pici undeva îți cere, uite, nu numai doine, că nu toată lumea cântă, un brâu frumos vechi, trebuie să știi cam de toate un pic, știi, mai vechi, mai combini vechiul cu nou, da. Să ai repertoriu. Ați avut elevi care au renunțat, poate între timp, să mai vină și să mai practice? Da, am avut elevi, uite, chiar anul ăsta. Un elev foarte bun, cred că e nepotul lui Stoicănescu, da, foarte talentat. Ei, copilul a decis că e foarte timid, că el nu poate să facă, o plecat dincolo la muncă,
își face un ban și și-o da seama că mulți vin la început, vin acum 2-3 ori, eu mi-s cinez. Nu ești nimeni. Păi trebuie să treacă 2-3 ani să-ți dai seama de ce poți și ce nu poți. Și atunci alții, nu mulți am avut în decursul anilor, toți și-au terminat cei 3 ani de studiu, dar câțiva dintre ei au renunțat, da. Ba s-au căsătorit, ba... Dar ca să plece la alt profesor, ați avut? Nu mi s-a întâmplat niciodată. Nu. Nu, pentru că noi și dacă ar fi să se întâmple sau să mai cer de la alți nu. Te-ai înscris acolo, ei se înscriu unii la mine, dar eu nu am locuri veșnic, fără locuri, 5-6 locuri. Și atunci, da, mă vrei să faci, uite, mai sunt locuri acolo, mai sunt dacă vrei. Dacă nu, altul vine, dacă nu intru la dumneavoastră, nu vin, mai stau un an sau ceva. Alții se duc și la alți profesori și i-am zis, toți sunt buni, adică fiecare vă arată din experiența lor la noi la școală. A fost cazul vreodată să-i spuneți, nu știu, să nu dați nume, dar să-i spuneți, să nu mergi la ăla că Doamne, te învați așa, ferește. sau nu le-ați lăsat să facă fiecare ce-o vrut. Doamne, cum să spun eu așa ceva? Încă eu le dau, mergeți și faceți, vedeți. Nu, niciodată n-am. Și referitor la cariera de solist sau solistă, cum să zic corect, când ați început să fiți mai așa, cel mai cunoscută, cel mai celebră, cea mai solicitată în anii 90, cam când vi s-a întâmplat? Începând cu un an de zile, că nimica nu vine wow, care pușcă peste noapte, că tot așa se stinge. Renumele ți-l faci în an de zile. În momentul când, uite, s-a reînființat Radio Timișoara după 90, atunci ne-am dus, am făcut piese, am dat, lumea asculta în fiecare dimineață. Au apărut televiziunile, ne-am dus la televiziuni, unde te cheamă, ai scos o casetă, cum era pe vremuri, sau un CD, anual ai scos, îți faci piese, texte, te duci la evenimente, au început și cu spectacolele, eu fiind la ansamblu Banatul, lumea deja mă cunoștea cât de cât, eram tânără, dar mi-am făcut un nume acolo. Ei, după aceea tot ai crescut în valoare, pentru că lumea te vede dacă faci ceva pentru folclorul ăsta românesc și bănățeană. Și atunci, uite, mă mai scos o casetă, încep să ți se cânte piesele, să te recomand, asta e piesa lui Carmen, asta e piesa lui cutare și cutare. În momentul când aveam spectacole, pentru că ți-am spus, ne vedeau la televizor, ne mai vedeau prin concursuri și la evenimente, în primul rând. Și vorba se duce, uite, aia își vede de treabă, cântă, își face, așa-ți faci numele, nu? Pot să spun că am explodat, că tot timpul este loc pentru mai bine. Adică, în ani de zile, au durat, eu știu, vreo 5, 6, 7, 10 ani, poate, până după aceea lumea mă știa, fiind m-am căsătorit cu Sorin, știa că suntem împreună și așa-ți faci numele. La un eveniment mare, nu știu, public, să zicem, cum e ceva festival unde ați făcut, așa, ați simțit atunci, practic, că... Să știi că pe la toate evenimentele, că era de ani de zile, uite, Festivalul Inimilor, de când ne-am fost noi pe lume știu și că țara am acolo. găsit, un articol, era Doamne, la început, primele... când cântam și intram în scenă, lumea aplauda, juca, adică peste tot. Am avut câteva, uite, anul trecut, acum în 1 octombrie o să fie 2 ani, când începi să-ți culegi roadele, să vezi cât te apreciază lumea. Doamna manager Liliana Laichici, de la noi, de la centru, mi-a organizat un spectacol, numai mie, mi-a fost dedicat în cadrul Festivalului Tradiții la Români. Prima zi mi-a dedicat-o mie, un spectacol omagial. Foarte frumos. Cred că de 38? Ăla de 38 de ani de carieră. Vreau să spun că atâția colegi au fost prezenți și asta mi-a fost dorința mea, că eu vroiam de mult, de când trăia maestru Tomiță și directorul, că eu prima dată am fost la Banatul, dar din 90 am colaborat și cu Timișu. Și el tot, hai Carmen, îți facem un spectacol, mi-i făcuse la Andreea, la toți. Lasă că mai am timp, eu mai așa. Și acum au zis, gata, acum noi ți-l facem. Dar zic, eu am o pretenție, numai
câteva piese, eu vreau și cu ansamblu Timișu, fiind și soțul meu angajat și colegii mei totuși din 90 ani de zile cu care am plecat în America, în toate țările, nu numai în America, deci ne-am făcut și acolo nume, pe lângă aici la Centrul de Cultură și Artă. Și atunci, bucuria mea a fost, ți-am spus, sala arhiplină, dacă puteam să dăm 2 reprezentații lejer, colegi de cântec, foști colegi au venit, fiecare elevi de-ai mei actuali și foști, fiecare așa câte o piesă, n-am putut să-i chem pe toți, pentru că, era prea dificil și pentru orchestră. Cu Timișu au cântat cei care mi-au fost elevi și acum la Timișu, mai cu seamă că a prezentat doamna Iuliana Tudor. Și surpriza mea a fost când doamna Elize Stan a venit special pentru acest eveniment de la București să îmi înmâneze premiul de excelență al televiziunii române. Deci nu cred că mulți... Pe lângă premiile astea am fost recompensată de foarte multe ori. În urmă cu vreo 10 ani am luat premiul Pro Cultura de la Consiliul Județean. După aceea am premiul de excelență a municipiului Timișoara. Sunt cetățean de onoare la mine la Lipova în urmă cu vreo 13 ani, cu toți cei care sunt din Lipova, colegi de-ai mei. Eu zic că plus profesorul anului, plus... Uite, a venit vremea, deja mă duc în jurii, nu numai aici, mă duc la Sibiu în fiecare an, la Lucreția Ciobanu, sunt la Lada cu Zestre, sunt la concursuri. La concursurile astea de zonă aici, nu prea pot, că, uite, și acolo la Gelu Stan o să fie pe 6, din 17 concurență rămași, 7 ai mei, foști și actuali elevi. Și atunci nu pot să fiu în juriu. Că totdeauna, că e aia și ține cu ei. Nu, dar fi în conflict de interese. Da. Că oricum vrei, nu vrei, ești... Sigur aveți pe unul sau poate la care vă mai sensibilizează. Așa, dar normal că țin cu ai mei, dacă știi. Da. Cum ați reușit să țineți, să vă țineți, să vă mențineți eticheta undeva la, tot timpul ați fost undeva sus, adică niciodată n-ați fost în umbră, să zic așa. Păi asta sau... e, vezi? Care e secretul? Vezi? Care e treaba la un solist? E ușor să explodezi acolo, ți-am zis. Alții, mult mai repede, în ziua de azi, ai scos o piesă, wow, cine ești? Nu. Păi în ani de zile, în primul rând, să ai, pe lângă piese noi și ținute, că lumea să uită și când te duci pe stradă, să ai caracter, zic eu, e cel mai important, să nu fii fals, să fii deschis cu omul ăla de lângă tine, pentru că să știi că oamenii simt și la evenimente și la spectacole. În momentul când te uiți la ei și le cânți, transmiți ceva. Când vezi că ăla mâncă la masă, nici bagă în seamă, sau la spectacol cască, sau ce că nu prea le-a plăcut, știi? Parcă e ținut forțat Parcă e acolo. forțat, da. Și atunci, nu știu, cred că trebuie să fii și născut pentru asta, să gândești limpede și să știi când ajungi acolo, trebuie să ai măcar pe linia de plutire, știi? Dacă nu se poate mai sus. Am avut acum, în ultimii ani, sigur că da, fiind și vârsta, mai grijă de mine, am slăbit vreo 32 de kilograme, dar e foarte bine, așa. Cum s-au schimbat oamenii de pe atunci, din anii 90 față de acum? Sunt mai răi sau mai buni? Nu, sunt mai buni. Sunt mai buni, eu vorbesc și la evenimente prin Cara și pe aici, erau, știi, adică... Muzicanții nu erau tratați cu foarte, foarte mare respect, deci cât cei care aveau, eu știu ce nume. Ei așa știau ei, a venit ăla, el l-am plăcit, trebuie să-mi cânte. Ei, în ziua de astăzi nu-i mai așa. Te respectă, te consideră un artist, adică și tu dacă îl tratezi ca atare. Și eu cam de la început așa, și eu și soțul meu nu l-am lăsat, nu ne-am tras niciodată cu ei cum vine vorba de șireturi, Sorine, sau hai cântă băi Carmen sau ce, nu. Eu l-am tratat și omul simte, puțin, până aici. De aici încolo nu mai ai ce să te apropii de mine.
Adică eu te tratez cu respectul cuvenit, același lucru îți cer. Eu știu ce am de făcut, știu cât trebuie să cânt, ce trebuie să cânt. Asta e și asta, să zic, o virtute, așa, să știi, să citești oamenii. Dar în timp, înveți așa, vine de la sine, să-i simți, mai pot ăia să joace brău sau nu. Gata, m-am oprit. Sau acum e cazul să le cânt la masă o piesă de ascultat, o doină, o ceva, înțelegi? Na, și atunci, automat, când impui respect și lumea te respectă. Da. Nu întârzi, nu vrei să cânți, ți-am zis, punctualitate, caracter, îți faci treaba, păi trebuia să fim acolo și eu vin peste 3 ore. Păi normal că enervezi omul ăla. Atunci te... Fără muzică. Da. Referitor la citit oamenii, nu știu, ați citit vreodată că cineva e un om rău așa și să-l evitați? Da, tot timpul mă uit așa, știi? Fără să vreau, probabil că mi s-a dezvoltat chestia asta, adică nu știu de unde vine sau ce, dar dacă scoate 2-3 vorbe și așa, numai că privesc, îmi place sau nu-mi place. Nu zic nimic, îți dai seama, dar ceau și hai și bai, știi cum e vorba. Și referitor la tot despre oameni, au fost întâmplări? Dacă puteți să ne povestiți ceva întâmplări, nu să zic nasoale, dar așa, să întâmpinați probleme, așa, că aveți totuși o carieră și ați trecut, cred că, prin multe faze de genul. Așa, bine, și haioase și mai puțin plăcute, dar nu din cauza noastră. Vezi, la satele astea, țin minte că eram la o nuntă la Petroșnița, după Caransebeș, și cei care au făcut nunta erau ceva neamuri cu unii din satul vecin, unde la Goleț. Și ăștia, ca să le strece nunta, nu știu de la ce s-or luat, noi cântam pe scenă. Și a intrat unul, Sorin, că ăla îi da dracu, știi cum e vorba, e buzărant, așa le zicea că-s buzărant, știi? Dar a stat, s-a uitat acolo, știa, și s-au apucat la o ceartă, dar nu așa. Ca în filmele de groază, zburau scaunile, că erau scaune mese din alea. Nu cu noi au avut treabă, dar nu ți-a fost tot una. Păi și-au spart capul, a venit poliția, miliția, cum era atunci, vai. Nu mi-a fost cam frică atunci, zic, dar ăla tot, Doamne, nu avem treabă cu dumneavoastră, noi avem de reglat. Păi bine, mă, omule, dar au venit ăsta, ți-o străcat nunta, las că noi capul cu... Mă rog, faze și faze. Da, au fost așa. Și unde să fiți implicați, așa, să zicem, să fie nemulțumiți sau să-și ia de... N-ați avut? Niciodată. Eu, nu am avut probleme. Nu. Că atâta timp cât îți faci treaba și toată lumea, cei care am fost la ei și ăsta, știu acest lucru, adică n-am avut, să zic, probleme așa. Cu cine ați colaborat ca și colegi? Nu știu, la duete, ați avut ceva pe planul... N-am făcut duete așa. Cu Adi Stanca am făcut pe albumul lui, că el a făcut un album cu duete, cu colege și cu colegi. Dar da, tot vorbeam, cânt. Mai nou, să știi că îmi place acum mai mult. Nu mă mai iau nunțile mele, dar îmi place să mă duc singură, știi? Și când mă pune, am avut și anul ăsta, și anul trecut, și anii trecuți. Și la anul ăsta am una cu Meca, Mirimică, cu Călțun Brancu, deci oameni de egal cu cine cânt. Și e ok și așa. Ei, când eu cu trupa mea, asta e. Dar colaborez foarte bine. Egal cu Andreea, că să mai nimere, sau Nicoleta, sau nu există. Fetele astea, tinere astea, Doamne, ce fain, veniți cu noi. Alții te pun numai pentru nume, că sunt trupele astea de tineret acum, care eu tare mi drag de ei, știi? Na, și eu îmi place că mă duc și fac un program, 2 și mai am eu treabă cu... La tinera generație, ce sfaturile, care e primul sfat ce le dați? Pe plan muzical, pe plan muzical, da, păi asta, să-și creeze piesele lor, să nu devieze chiar atâta de mult. Ok, că faci o ascultare, că faci o ardeleană sârbească, că faci, dar să-și cânte acolo și din propria lor inițiativă 2-3 piese de muzică populară autentică.
Acum depinde ce gazde sunt, că dacă te pun la cântat numai pentru un anumit gen, fiecare solist s-a axat pe ceva dintre ăștia tineri, știi? Și cum îi sfătui să nu copieze pe nimeni? Adică să-și Asta facă stilul... tot timpul le-am spus. Tot timpul le-am spus pentru că nu ești nimeni dacă n-ai identitatea ta, amprenta ta vocală. Fiecare dintre soliști au o amprentă vocală al lor, care e unică. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atunci când deschizi gura și începi să cânti, să zică, asta cântă, e Carmen, e Andreea, e... Nu, tot le-am spus, și la bărbați la fel. În momentul când vrei să copiezi pe cineva, n-ai să te ridici niciodată la valoarea și la interpretarea acelui solist, pentru că una e una și voi veniți din urmă, trebuie să vă creați asta. Și trebuie să aibă ceva fiecare în parte. Dar lucrez mult la asta și cu ei. Nu, trebuie să ai stilul tău, să cânți, nu să o imiți. Fetele astea tinere, toate vin din urmă. Au ce au cu Andreea, numai cu mâna, cum face, păi Andreea așa face de o viață, că ea, cum fiecare avem, știi, câte un gest, o figură. De ce trebuie să faci cu mâna aia? Sau să ții microfonul ca Mihaela sau ca nu știu cine? Ține-l tu cum crezi tu. Dumneavoastră, cum știți de la început, cum a evoluat fiecare, imediat vedeți că sigur s-o uitat la ceva și copiază de la... Da. Dar cum vă împărțiți la partea cu feminin, cu masculin, cum la soliști și la soliste? Cum puteți să... Lucrezi? La băieți. Nu e dificil, adică... Nu. În afară de tonalități, că băieții nu cântă aceleași tonalități ca fetele. Ca vocalize, cobor cu ei mei și la piese le arăt. Ori cânt eu mai jos, acolo, în octavă, sau mă duc, că eu făcând și canto clasic, chiar dacă băiatul cântă în re, și eu pot să cânt. Când îi arăt câte o floare, mă duc în sus cu voce de cap sau cobor la octavă. Da, Nu-i greu. Pentru mine, eu cât ca și cameraman, fotograf, da. Nu înțelegi ce spun. Înțeleg cam ce dar nu știu eu. Da. Adică când mai jos după el, sau te duci... Asta n-am înțeles-o cu vocile astea, că voce de cap și aia nu știam. Aia, da, păi da, vocea de cap nu prea cântă. Sunt soliști cu timbru acut. Soliste vorbesc. Nu, alea care cântă deja de la do în sus, re și la fa, alea cu voce de cap, că n-ai cum să cânti. Vocele normale, îți voci si bemol, do, la major, acum nici să fii tânără să cânti în sol, nu se poate. Dar cam astea la fete. La băieți re, mi bemol, până își dau drumul un pic la voce, știi, să știe să lucreze, să cânte mai sus, în fa. Și referitor la îngrijit, cum îi sfătui să-și îngrijească, să nu răgușească sau... Să știi că asta e o chestie și de genetic vorbind. Unii sunt mai plăpânzi, mai sensibili, unii... Eu n-am avut treabă cu asta. În afară de faptul că trebuie să ai grijă, adică nu te poți duce la nuntă, tot asta le spun, nu beți apă minerală, nu beți rece, nu mâncați semințe, nu mâncați ciocolată, că ți se pune pe gât. Ei, și trebuie să ai grijă un pic. Adică nu ieși afară, eu tot timpul și aspecte oriunde. Măi, trebuie să ai ceva sau părul ridicat. După aia mă doare capul, răgușesc și asta e tehnica vocală. Și dacă cânți afară și frig, pe ce v-am învățat eu? Cum respirați? Se inspiră pe nas, se expiră pe gură. În cazul nostru începem cântatul. De ce? Că dacă măcar din două în două fraze sau la început de strofă, ca să nu îți intre, dacă tragi aer pe gură, tot aerul se duce pe trahee, în piept și atunci toate impuritățile din natură, tot nu se mai filtrează prin porii nazali. Se duce direct pe gât. Ei, în momentul când ai tras aerul ăla, el se încălzește în plămâni. Deci asta e tehnică vocală. Deci după aceea că nu mai pot, doamnă, când două programe și mi-s răgușită, pe dacă urli și nu știi cum să pui sunetul. Păi eu când de 38 de ani și tot în si bemol și în do cânt. Bine, timbru vocal să mai îngroașă, să mai schimbă în timp, să maturizează, nu e ca la un copil, cum cântam și eu atunci. Dar ideea e să rămâi acolo și atâția ani și noi chiar am cântat. Referitor la asta, la game, le spuneți cam
cum îi prinde vocea în funcție de timbrul lor, îi spuneți că numai în asta ar fi bine să cânte în gamele respective. Sigur că da, păi studiem că și piesele, depinde ce cânți. Unele au întindere mai jos, atunci și trebuie să te duci cu gama lui un pic mai sus. Sau cele care au întindere, vorbesc de înălțimea sunetului, dacă e mai sus, la început și atunci cobori un semiton, nu poți să forțezi copilul. Fiecare piesă, majoritatea ți le formezi așa, când ești la cântat, la re major, la fa major, la băieți vorbesc, la fete, si bemol, do, dar nici să-ți rup gâtul. Atunci trebuie să ori modulezi, ori îți faci un alt program, că nu poți să te... Referitor la carieră, când știu că ați avut ceva turneu în America. Cum a fost? Foarte fain, cu ansamblu Timișu ne duceam, 10 ani la rând am fost. Ne duceam la comunitățile de români, unde ne erau invitați, când ne duceam cu dansuri, cântam acolo, stăteam câte 2 săptămâni, 3, ei, după aceea am rămas eu cu Sorin, de vreo 2-3 ani, erau restaurante românești. Știu că într-un an am stat 3 luni și mi-a fost foarte greu, dar așa câte o lună și așa mi se părea că era fiul meu mic și noroc că eram cu Sorin. Și tot așa prindeam sărbătorile de iarnă și atâta plângeam de mă umflam. Zic, unde-i copilul meu și casa mea? Faină și America, dar mi dor și de gropile mele, că atunci erau gropi. Da. Vreau acasă, numai zic, na. Păi, sigur că veneam acolo, nu era rău și numai câte am văzut și am avut oportunitatea asta pentru că datorită ansamblului Timișu, cu ei am luat prima dată viza pentru America. Și chiar fiind căsătorită, că nu se dădeau așa. Eu am mai fost înainte de asta la viză și pentru Iugoslavia, că aveam, după aceea am ordat-o, dar prima dată, că sunt prea tânără, că nu-s măritată, că n-am bani, că nu știu, nici până la Vârșez nu m-or lăsa să mă duc. Și după aia culmeam de la America și n-aveam copii, n-aveam atunci nu știu ce. Și datorită lor am putut și după aceea ne tot punea viză, ba pe 5 ani, ba pe 10 ani. Cum vi s-a părut mâncarea atunci în comparație cu România? Ce v-a plăcut în America? Mâncarea era tot românească, că noi la români ne duceam, să știi. Eu aia nu suport când merg într-o țară străină. Doamne, era la New York, mai ales tanti Călina de la Giroc. Era în America atunci, săraca, ne chema, hai, dați că am făcut, că erau sărbători, am făcut sarmea, mâncare ca la noi. Și erau, unde stăteam noi, birturi, restaurante, mezelării, de la sârbi, deci tot ca la noi. Nu. Dar nu erați curioasă să încercați, nu știu, altceva din Știi America? ce încercam? Și în ziua de astăzi sunt nebunită și când am fost la Vegas și acolo, îmi place enorm la chinezi să mă duc să mănânc. Dacă nu mâncam mâncare chinezească până cred că am ajuns. E diferită de ce se găsește la noi. E diferită un pic, da, e diferită. Sunt mult mai multe specialități și da, e ok. Aici am găsit în 2003 un articol, iară din arhivă. Carmen Popovici pleacă în Serbia, referitor de Serbia. Festivalul Românilor de Pretutindeni de la Locve. Da. Cum de-ați ajuns să cântați acolo? Știu că e o comunitate de români, noi în Banatul Sârbesc. Dar noi cântăm mult în Iugoslavia, nu numai la Locve, și la Nicolind, și la Vârșeț, și am fost invitat acolo, pentru că jumătate din cei din Locve, numai bătrâni ori mai rămas acasă, restul tot să spun America. Și ne știu de acolo și atunci sigur că ne-au făcut invitație să mergem, că ei vin acasă o dată pe an și atunci vor interpreți și soliști pe care îi cunosc, noi știm ce trebuie să le cântăm, că au niște cântări ale lor. În ce țară ați fost și v-a impresionat cel mai mult? Cu turnee sau cu unde ați cântat? Deci numai în America am cântat și bine la sârbi aici, dar am fost așa numai cu ansamblu Timișu fără să cânt. Că ăia nu înțelegeau decât dansuri, dar m-am dus și eu fiind solistă cu soțul meu, mi-a plăcut Veneția enorm, Italia, atunci în Franța am fost cu ei, am fost în multe locuri. Și dar America e America. Ce v-a marcat? America? Da, pentru că ți-am zis, sunt foarte mulți plecați și nu veneau mulți. Noi am fost cam în afară, a fost Laza cu Petrică și cu doamna Ana înainte de Revoluție și cam atâta dintre bănățeni. După aceea, când am început să ne-o dat drumul și nouă, veneau foarte mulți la ei, la biserică,
comunitatea de români se adună, erau mai uniți, acum nu-i mai nici la ei ce-au fost. Mă, și când îi vedeam, săracii, orice le cântai cu lacrimi în ochi și te priveau cu, așa cu o bucurie și parcă le mai trecea dorul de casă. Și atunci, nu era internetul, nu aveau cum nimica. să... Era de fapt internetul, dar nu erau rețelele. Da, și atunci sociale. ei, fiind majoritatea din Banatul Iugoslav, dar și de aici, de Timișoara, din țară, era o grămadă și de la București, dar toți erau uniți acolo. Și spun, tare m-a impresionat când am văzut că jucau pe orice, n-aveau nicio treabă și cântau cu noi. Și ce ați luat din America? Cu ce ați venit de acolo? Prima dată. Doamne, dar cu ce n-am venit? Au încăput în Am avion. plecat cu 2 valize și am venit cu 6, pentru că 2 aveam voie, da? Una tot așa era de cală. Doamne, când am văzut noi acolo, nu prea m-am aruncat, că trebuie să spun, eram tineri și noi ne făceam casa și eram cam, nu că eram zgârcită, dar eram cumpătată, zic, lasă-mă acum, nu dau toți banii acum. Și cu toate astea mai luat încă 4 valize. Cel mai mult la fiul meu îi aduceam, o valiză era numai lui. Eu am o boală cu păpuci, o valiză erau a mele. Atunci la fiecare le aduceam, te Mirce, nu știu ce scumpătăți, dar nu se găseau la noi. Și atunci abia așteptam să vin acasă când veneam, parcă îl văd pe fiul meu mic, primul lucru, plângea și ăsta, direct la valize era să desfacă valizele. Ce mai adus? Presupun că jucării care nu se Jucării, da. Atunci mi-am luat de acolo în ultimii ani când am venit, și-o luat Sorin Sopran, eu mi-am luat microfon de voce, el și-a luat microfon de instrumente. Deci am mai luat și lucruri, țin minte că nu erau la noi încă telefoanele alea fără fir, știi, cu stație, pe m-am adus, în fiecare tătăl le-am adus din alea cu 2-3 prin casă, umblam cu el. Găseai lucruri care la noi nu le găseai, știi? Cum era atunci Escala? Unde era? Cum ați făcut? Păi prima dată era direct Timișoara-New York primii ani. Era? Da, sigur, 8 ore făceam. Direct coboram la New York. Ei, depinde. După aceea, dacă ne-am dus la Chicago, zburam Timișoara-Chicago, că era, dar numai până la Chicago. Ei, când ne-am dus în California, de exemplu, atunci au trebuit să face scală. Și după aceea cât am fost noi cu ansamblu, să pleca Timișoara, după aia nu. Ori plecam de la, când m-am dus în Miami, acum vreo mulți ani, 10 ani, din Budapesta zburam. Și m-am dus direct 9 ore până la Miami. Sau Budapesta, New York sau Chicago și de acolo mai departe, către California. V-ați gândit vreodată să vă mutați în America? Nu. N-ați vrut? Păi nu, stai să-ți spun, mama lui Sorin, care l-a făcut, mama biologică, da? În America, de când eram eu însărcinată cu Claudiu, 33 de ani. Și n-am văzut-o mulți ani după aceea. Și când ne-am dus prima dată, am rămas la ea, stătea în Arizona cu soțul ei și hai mamă, rămâneți aici. Am spus la Sorin, știi ce? Rămâi, dacă vrei, eu mă duc acasă. Doamne ferește ăsta, nici să n-audă. Deci aveam oportunitatea. Nu, nici. De ce? Păi de ce? Ce să fac acolo? Știi cât ești bine văzut acolo? Cât ești musafir? Ce fain, ai venit, cânti și la bir, cânti acolo o lună, 2, după aia, gata, altul la rând. Păi cât vrei să stai aici? Uite, am avut colege care au rămas. Uite, îți dau un exemplu. Nicoleta Voiteg, solistă grozavă. Stat acolo, n-a mai vrut să vină, s-o mărita cu nu știu care, n-a mai cântat. Nici în țară nu mai, și ajungea mare interpretă și acolo, eu știu ce face, lucră sau mulți soliști au rămas. Nu ești bine văzut dacă rămâi acolo. Ești bine văzut cât ești musafir, ai venit în turneu, dar acasă la tine. Că spuneați de instrumente, că v-ați luat din America. Cât de mult important, nu știu, microfonul pentru dumneavoastră, adică a contat vreodată pe ce microfon cântați? Acum, normal că ne-am luat microfoane, că nu mi-am luat Tesla sau nu știu ce. Eu, într-un an mi-am luat Shure Beta, Shure SM58, după aia mi-am luat Beta, după aia acum, ultimii ani mi-au adus cumnatul meu microfoane,
tot SM58, acum mi-am luat ultimul tip de ULX, da, contează, dar să sune bine, e important să-și adapteze, depinde la ce stație îl conectezi. Aia vreau să zic, la elevi ce le recomandați? Să-și ia direct un microfon de top sau să-și ia ceva de început până... Că mulți să-și iau cam ultimele și ei nici nu știu săraci să... Păi acum nici ultimul să-l ia, undeva un microfon normal, un șur, un orice, să sune bine, că vezi tu, trebuie să se adapteze și pe timbrul tău vocal. Unii au voce mai slabă, unii au voce puternică, știi, adică trebuie să știe să fie lângă ei, nu ultimul tip. Dar acum nici nu te pui tu să-ți iei la cu 5.000, când tu nici nu te duci să cânti unde în baie, pe bune. Până când mai este. Sunt microfoane care denaturează vocea? Sau să nu prinde o anumită gamă? Păi sau... în ziua... Da, de unde nu-i vorba de... Deci poate un solist poate să cânte pe orice microfon. Bineînțeles. Acum mai nou ori apărut, nu știu cum să numesc, redres sau compret, nu știu, pentru voce care îți amplifică vocea, că nu mă interesează. Eu niciodată n-am folosit nici să-mi dau tare. Asta e vocea mea, asta îs. Ci că sunt niște aparate mai noi acum, care, dacă ești un pic fals, îți ridică vocea, să fii pe ton, îți amplifică vocea, să ai putere în voce. Bine, și dacă te cheamă, nu știu, sau mergi undeva și cânti și nu mai sună așa. Eu nu-s de... Nici cu... Când au apărut căștile, pe crezi că eu nu pot să-mi cumpăr 10.000 de perechi de căști. Nu m-a interesat. Pe mine nu mă interesează să mă aud eu bine în cască și să aud numai ce vreau și oamenii din sală sau de unde îs, că acum cu sistemele astea, pe niște volume, nu așa, pe bătaie-s. Deci când îi văd la masă, uite așa fac, nu mai pot să taie de urechi. Bine, ăștia tineri le place, dar nu toată lumea e. Dar dați mai încet, dar vin alții, mie, care eu nu cântare, un pic mai încet, un pic volumul. Păi când dau drumul ăia la stații și atunci, tu nu te mai controlezi ca și solist, înțelegi? Își bagă casca în ureche, că vezi, Doamne, eu aud mai bine, n-aud mai bine, auzi tu mai... Da, cânt eu mai ușor, să zic. Dar eu îi termin pe aia din față, că atunci muzicanții toți își dau tare, nu-i mai interesează, e pe bătaie. Solistul nu se mai aude în sală live cum ar trebui, că ei scălare și acordeoniști au boală să fie tari și suflătorii. Și atunci e un haos total, nu se mai înțelege solistul. Ei, poate că toți au zis că scârba aia, că ea, că ea răcântă, te mir, că are... Nu am pretenții. Am pretenții să mă aud eu și voi încet. Păriturnelă, faceți ce vreți. Ei tot știu. Cu mine nu cântați tare. Că eu văd omul ăla din sală cum reacționează. Na, acum ne mai dăm și noi. I-am zis, măcar când începem, hai că la joc dă-i acolo, că nu se mai... Da. Dar nu am fost de acord nici cu casca în ureche, niciodată și am auzit și live-uri și tot ce și o sunat așa cum cânt eu. Nu vreau să fac ca nimeni, ca altcineva, decât ce vreau eu. Cum vedeți evoluția muzicii populare? N-am nimic împotrivă, pentru că... Mergem spre bine sau spre rău? Nu știu ce să zic. Să știi că nu neapărat înspre rău, că să mai întorc acum un pic. Uite de... Deci mai revine acum, așa. da, acum evoluează, acum toată lumea, societatea și toți. Acum, normal că și noi evoluăm, inclusiv de la stații, de la microfoane, de la muzica pe care o cântăm. Acum toți băieții ăștia și muzicieni, nu că ai pus ăla, nu știi, znoti și atunci studiază și sigur că în ziua de azi e altă armonie, mai complexă, asta depinde de muzicanți. Deci tot meritul, dacă e ceva bun în chestia asta, îl au băieții care studiază și interpretul își cântă treaba lui, dar de spate și depinde tot ca să sune așa wow, știi? Dar acum văd că să mai întorc. Uite, vin la școală, bine, ei n-au de unde să știe. Doamnă, ce faină argeleană am găsit. Nu știu unde le caută, pe YouTube. Nu, prima dată mă întreabă, ați auzit ardeleană nouă? Zic, care? De exemplu, îți dau... Și
Asta e nouă. Asta am făcut eu pe caseta 2, mă, cu Dean Caledin. Am videoclip la ea, la Ghiță Olaru, Doamne ferește, La voi noi, sau se cânt acum toate prostiile ce le-am cântat noi atunci, știi, pentru ei ceva nou. Atunci descopere, ne aduceți casete vechi, chiar am elevi, hai vă rog din alea vechi să ne aduceți, să mai ascultăm și noi. Tot ce-i vechi acum pentru ei nou. Păi normal că voi nu erați pentru nici... era altceva. Dar nu erau născuți pe vremea aia, când noi le-am cântat și nu le mai cântam, că imprimam altceva, adică și atunci venea valul. Era o piesă, dar să știi că cele vechi, uite, Conea și Nicoleta și Moise, au melodii nemuritoare, care se vor cânta și de acum în poate 100 de ani, dacă ține, Doamne, cu noi. Dar de ce credeți că sunt mai deosebite acele piese? Nu știu, aveau impact și ca linie melodică mai mult și textele parcă erau. Și acum fac texte. Și la texte s-a schimbat o țară. Nu mai faci textul ăla bună seara, dragi feci, simple, dar alea rămân în minte, să știi la oameni. Acum vor tot cu mai multe, fără lălăituri, să aibă text, să aibă context, să aibă filozofie în ele. Pentru muzicanți, cât mai complicate. Da, să fie... Și nu prind astea. Prind alea simple, crede-mă, că de aia se întorc. Erau simple, melodioase, frumoase și punct lovit, punct ochit, punct lovit cu textul pentru mamă, tată, pentru eu știu ce. Cum v-ați împărțit între carieră și viața de acasă? Bine. Când ați reușit să faceți mâncare, când ați reușit Doamne, dar eu sunt o fire foarte organizată. Așa am fost toată viața mea. Eu lunea, de exemplu, n-am ore și vineri. Atunci știu, dacă nu vin de la nuntă sau, mă rog, e liber, dorm, mă odihnesc, calc, fac mâncare, spăl, de gătit gătesc aproape zilnic, așa am învățat. Hai, dacă nu o supă sau o ciorbă, mânci 2 zile, dar o cină sau o ceva, dacă suntem acasă și nu suntem plecați, foarte bine. Am avut mare noroc în mama mea, am dus copilul de la 4 luni la Lipova, nu mi-a fost ușor, dar l-aduceam în fiecare săptămână. Când aveam o zi liberă, fugi la Lipova după el. Mai stătea cu noi, maica era Sorin, îl ducea la repetiții când eram eu la școală, mic era, dar asta regret, că n-am stat foarte mult cu el cât era mic, până a început școala și s-a mutat aici și atunci în permanență. Eu îl duceam dimineața la școală, mă trezeam mai de dimineață, făceam mâncare, eu știu, o curățenie, că dacă vrei să-ți împarți timpul, îți ajunge pentru tot. Oricum am răspuns ăsta, că mi-a spus că dacă n-ați fi fost solistă, erați contabilă, nu? Nu, sau nici într-un caz. Ce ați fi vrut? Nu aș fi vrut nimic, că nici n-am avut când să mă gândesc la asta, pentru că eu eram, clasa 3-a, eu cântăreață de mic, eu trebuie să cânt. Păi și dacă, nu știu, dacă ați avut porțile închise, ce nu știu, aș fi făcut ceva, îți dai seama. Dar nici într-un caz contabilă, că nu le am cu matematica, cum era tata meu un om foarte intelectual, deștept. Ți-am spus, basarabenii ăștia toți sunt cu, mă rog, firi creative, harnice și tot ce fac așa cum trebuie. Dar ți-am spus, nu m-aș fi gândit. Și nici nu m-am gândit vreodată ce aș fi făcut sau ce aș fi vrut să fac. Ce sfaturi le dați acum la cei care, nu știu, poate tineri care se uită la noi, care o să se uite, care vor să se apuce de muzică populară? Care e primul sfat care îl dați? În primul rând, să-și dorească din suflet asta. Să fie conștienți dacă, mă rog, după ce merg la un profesor, ai talent, nu că mă fac solistă, că vezi, Doamne, să câștigă bani ușor, sau că vrea mama și tata. Păi mama și tata nu cântă ei, pentru că vor să fii tu interpret, că nu au putut să facă ei în tinerețile lor lucrul ăsta, știi? Eu niciodată nici cu fiul meu n-am avut, l-am testat, are auz, are ritm, dar timid ca tată n-ar fi fost ce trebuie. Și atunci am zis, stop, tu nu ești pentru asta, ești copilul meu, dar nu. Păi ca să fii și tu, așa cum sunt eu și taică, tot nu ca mine, păi trebuie să mă întregi dacă ai, nu? Dar când am văzut, nu, du-te tu acolo, ești bun la limbi străine, la română, e terminat, facultăți, alea,
fă-ți treaba ta. Îi învăț pe toți să facă, ți-am spus, din suflet ceea ce fac și nu că vrea mama și tata, să vrei tu. Ce hobby-uri aveți în timpul liber? Îmi place să gătesc. Ce anume? Tot ce vrei gătesc. Cartofi Prăjituri. Da. Prăjiturile așa și așa, că nu le fac că mâncăm, știi, dar nu că nu le-aș face. Dar mâncare și tradițională și îmi place să încerc rețete noi acum cu Facebook-ul ăsta și cu tot felul de... Și îmi place că arată Ciocolată bine. Dubai, Nu. Ți-am spus că nu atâtea dulciuri, dar orice, sarmale. Am fiinii mei, prietenii mei când vin la noi, că noi iznași de meserie, avem vreo 23 de perechi de fini. Apoi când vin, ăla vrea aripioare, la sărbători, acum venim, dar ne faceți, știți ce, scotoroajele, nu? Da. Răcituri, ăla vrea sarme, ăla vrea nu știu ce. Păi oricum le fac astea, știi? Na, și îmi place să încerc așa. Mă bătea gândul, crede-mă, în pandemie și cei de la școală. Mă, ce să facem? Mă zic, eu îmi deschid firmă de catering. Dar și astea, hai mama și fiul meu, tu atât de bine gătești. Și chiar eu știu să împart și eu știu cam cât ar intra și ăsta. Mă zic să faci ceva. Mă lăsa bărbatul meu. Ce ești tu acum, tu îți faci? Da, de ce? Zic, ce are? Și îmi pare rău acum că n-am făcut. Dar nu-i târziu. Păi da. Și ce vă place cel mai o mâncare care vă place tot timpul să faceți cu drag? Îți spun unde eu, puneți suflet cel mai mult? Nu se poate dacă nu pui la tot ce faci, pui suflet. Egal că fac o ciorbă de perișoare sau că fac sarmale sau că fac o supă de chimen cu crotoane sau ceva. La toate trebuie. Un sosurile mama mea e la mine acum și vrea mâncare mai light, așa, nu mai cu carne. Atunci mă gândesc, Doamne, ce să fac? Atunci combin tot felul de cușcuș, cu orez, cu sosuri, cu... Na, să fie, și cu legume. Cu albă sau roșie? Cum albă. Îmi place mie, dar știu să fac și roșie, dacă e. Dar aia albă mâncăm, na, și noi bănățenii nu mâncăm așa acru, că alții vină și mai pun oțet. La noi toate-s mai dulce. Partea cealaltă de țară, toți cu borș, cu acriel, cu... O strică, practic. Eu numesc cu astea. Dar poate lor așa li se pare așa normal. Și așa greșit. le place, da. Unde vă retrageți când vreți să vă încărcați bateriile? Acasă. În curte la mine. Ies afară în foișor și acum ies pe terasă chiar dacă e frig. Stau și privesc așa și mă uit la pomii mei și la câinele meu frumos, că am o curte mare și abia aștept să dea primăvara, că eu și în curte lucru, să mă apuc eu de trandafirii mei, de florile de jardiniere, de asta și stau și îmi fac planurile așa. Acum mai am timp că s-a mutat și fiul meu de 2 ani deja la casa lui, după nuntă, și atunci mama vine și la noi. Nu, zic, acum vă faceți singuri că eu am destul de lucru la mine. Dacă ar fi să mulțumiți cuiva, datorită cui sunteți astăzi? Datorită părinților mei, în primul rând, și mulțumesc la Dumnezeu, nu-i mai cer nimic decât îi mulțumesc pentru tot ce mi-au dat, pentru că ți-am zis așa, eu tot ce mi-am dorit, m-am rugat așa și am zis, sunt și foarte optimistă. Eu asta fac și asta fac. Și ca să-ți dau un exemplu, când ne-am făcut casa, nu era construită casa, aveam mobila, dar eu m-am luat perdelele la salon. Dar casa nu era ridicată, numai fundația. Am zis, aici așa o să fie, acolo așa o să fie. La fiul meu la fel. Zic, asta vreau. Da. Și uite că tot așa ce mi-am dorit mi s-a împlinit. Acum, știți, avem nevoie, nu mai vreau nimic, că îi mulțumesc, prea mult mi-a dat Dumnezeu din cât am cerut vreodată mai la început, sănătate. Sănătatea e cea mai importantă. Da. Acum, lumea uită, de exemplu, vis-a-vis de soțul meu, cam greu să o obișnuit, numai cântă de 7 ani la evenimente, pentru că are o problemă la spate, are o problemă la mână și el cântă de la 13 ani și nu așa anunț grele în Caransebeș, au cântat acolo cu mari muzicanți de acolo. Și-au zis, am decis, gata, eu nu mă duc să mă fac de râs, să dau chixuri acolo, stai acasă, ai cântat până la 50 de ani,
decât, uite, toți instrumentiști ăștia, nu-i vezi, ba să îmbolnăvesc, ba fac infarct, ba mor. Nu, tată, acum vreau să fim liniștiți, abia așteptăm să fim bunici când o dat Dumnezeu, dar nu să grăbesc ăștia. Eu mă duc la cântat, că încă lumea mă ia. Încrederea îi de o viață unul în altul, eu mă duc la cântat, nu mă duc în altă parte. Și atunci am zis, stai, te duci la ansamblu, că e serviciul tău și ăsta în spectacole, nu dau eu socoată la nimeni. Dar de ce nu cântă Sorin? Dar de ce? Păi nu mai cântă omul că nu mai vrea. Eu ajuns. Și nu dau la nimeni. Și cât a cântat bine. Păi, iartă-mă, el de aia și-a luat decizia asta pentru că el e un perfecționist. El n-a dat un chix odată, n-a cântat fals niciodată. Și atunci când a văzut, nu vreau să mă fac de râs, uite cum mă duc acolo. Dar nu te faci că salță, Doamne, cum cântă, nici o treabă n-au. Nu mai vreau. Nervii mei sunt la pământ, eu nu mai am nervi de marșuri, să mă duc pe sate dimineața la 9 cu ei. Eu nu știu cum pot, zice tu, de unde ai atâta energie? Dar săracii ei, muzicanții, și acum, până venim noi la sală, ei sătui de umblat pe jos, pe acolo, pe coclauri, știi cum și e? Săracii cameraman și fotograf și la voi, fel. da, și voi la fel. Văd, colegi, da. Da. Păi, Și mulți nu înțeleg. Acum nu-i mai cu camera aia grea mare, dar Da. la început, sărace, cu camerele alea grele. Și cu baterii legate pe lângă. Doamne ferește, știu că mergea și Armina Lunicoară și Florin Lipovan și o grămadă care filmau, Ghiță, Olaru. Măi, Armina așa Avea cum are 20 de kg, cred că, dar camera. nu așa, deci acum astea se resimt și la voi și la noi, să știi, în timp. Și atunci știi, când ai de toate și nu-ți mai dorești nimic decât sănătate și înțelegere, nu mai îți bine să te duci. Că știi cum e, toate să fac la timpul lor. Nu ți-ai făcut când a fost de făcut, acum nici atâta. A plecat trenul. Avem colegi, Dumnezeu să ierte, care-s mor și care nu. O viață întreagă ori cântat. Și nu și-or făcut să-și cumpere o garsonieră, măcar. Sau mai vorbesc de case și de... Păi, ce ai făcut, tată, cu banii toată viața? Nu mai mâncat și ai restaurante și te-ai dat cine ești, țale și alea. Nu se poate. Dar într-o familie îți mai spun ceva. Dacă muierea e bună, toate femeile care sunt puternice, ai cât de cât, mai îl aduci, nu vrei tu să faci. Bărbatul meu niciodată nu a vrut, că el nu vrea casă, că nu. I-am dus într-un loc unde stăm noi acum. Vezi locul ăla acolo, acolo ne facem noi casă. Când au auzit, doar nu l-ai luat. Ba, l-am luat. La fiul meu la fel. Chiar am trecut zilele trecute, da, pe acolo și știu că atunci când ați făcut, erați cam prim, da, și după acum chiar mă gândeam, aveți sens acolo, da, tot aproape acum, tot, v-ați gândit de atunci că o să urmeze așa. Da, să știi că, pentru că dacă tot am umblat și ne-am dus prin toate țările astea și în America, nimeni nu stă în centru cum e la ei. Toți ăștia care ai vrut un pic de spațiu, de aer, toți m-am gândit că și la noi vor veni cartiere mai de lux, mai normale, dar se vor face multe case. Și atunci am zis, când am văzut că începe și acolo să construiește pe Timișoara, zic în 15 ani, pe vremea aia, zic o să fie legată, ce dacă e Ghiroda, uite și acum s-a făcut și centura, toate s-au făcut acolo, adică am fost cu capul pe umeri, da, am știut ce vreau tot timpul. Lângă aeroport. Nu, de aeroport, că până la aeroport mă înciopită. Da. Bun, mulțumesc, doamna Carmen Popovici-Dumbrava, că ați mare putut drag. să veniți la acest tip de podcast, să zic așa, care e mare drag și îți doresc diferit. să faci multe emisiuni de acum înainte și îmi place că, uite, am mai văzut colegi și mi-au spus care au fost la tine că ții așa un pic să vină oameni de elită la tine. Păi da. Și că toți mă întreabă, că aia ziceam și la colegul Blaga de la Oradea, că de ce l-am chemat pe el? Am chemat oameni care... L-ai chemat și pe el? Da, fost. Care nu neapărat că am avut o colaborare, dar ne-am intersectat la anunț de atâta timp, adică știu ceva, nu știu, are o istorie. Nu pot să chem pe unul care nu-l cunosc deloc. Exact, și ce să-și vorbești cu el? Sunt soliști mari care poate nu ne-am intersectat de atâta timp, că filmez de 16 ani, de 15 ani.
Și nu ne-am intersectat, poate. Și atunci eu nu știu nimic despre persoana respectivă. Păi, și trebuie să te documentezi o țară. Prima dată, chem pe care totuși sunt de aici, de-ai noștri, cum ar veni, nu? Bănățeni și apropiați. Foarte bine. Mulțumesc încă o dată. Cu mare drag, să aveți un sezon plin și sănătate multă. Da, cel mai important. Și celor care ne privesc, același lucru le doresc, să fie oameni buni, să le dea Dumnezeu sănătate și tot ce vă doriți, împliniri. De rețele sociale, unde sunteți cel mai activă? Pe Facebook și pe Insta. N-am TikTok. Nu mai am vreme. Faceți. Păi nu mai am vreme și să vă faceți și să vă postați melodiile vechi. Da, uite, aș putea. De acolo. Da, aș putea. Da. Puneți pe casetă undeva, nici nu știu dacă mai aveți casetofon. Doamne, nu mai... Cred că unul pe acolo, cine știe de când e lumea, erau la modă. Atunci după aia au venit CD-urile, CD-play-urile, după aia DVD-urile. Da, am foarte multe, am zis, dar eu n-am timp acum așa asta. Deci dulapuri întregi am cu casete, nu numai de ale mele. Tot ce să cânta, cred că am o fonotecă acolo. Da, au fost, generația ce au venit acum nu mai știe de casete, nu mai știe când derulai cu pixul, nu mai caseta, știe, dar ți-am zis că încep deja melodiile, da, le caută. Da. Da, sunt multe care poate nu neapărat pierdute, că majoritatea le știu, generația care mai veche, dar... Trebuie să le mai aduci în actualitate și să le spunem noi despre ele. Să le cântăm, dacă și mie, cum nici eu nu le știu, alea vechi, lui eu știu care, mama, nu ești computer să le înveți toate, dar ce să cânta, am învățat atunci la vremea mea și din cele vechi. Da. Mulțumesc! Da. Dragilor, am ajuns la finalul acestui episod. Să nu uitați să dați câte un share, un comment și un like și să vă abonați la acest canal. Mulțumesc! Până data viitoare! Alma Dulce. Deserturi rafinate pentru evenimente de bun gust. Autodema Premium Cars. Charlie's Pub. Zaza Resto Pub. Spontan cu Brian Podcast.